avem acest... Cum e? E mai multă lume ca anul trecut, că eu am fost anul trecut. Da, spus și anul trecut. Da, și mie mi se pare că e mai multă lume. Vremea a ținut cu noi, că de dimineață era destul de capricioasă. Acum oamenii au și văzut postasem și desfășurătorul și probabil au anumiți favoriți, au anumite afinități și probabil ce și ora când toți își cam potolesc treburile pe acasă și reușesc să ne fie alături, să petrecem împreună până târziu noapte. Cum a fost să organizați toate chestiile astea? A fost complicat? A fost... Fiind la 15-a ediție, avem oarește experiență, deja gândim în linii mari, pe urmă când intrăm în detalii, deja... Nu mai e nimic de noutate, dacă intervin noutăți, le rezolvăm din mers. Avem deja experiență și zic că atâta vreme cât pui suflet și le faci cu dragă, totul este mult mai ușor. Le faci cu pasiune. Cum se simte comuna de ziua ei? Cum se simte primarul de ziua? Voios, bucuros și cu haine de sărbătoare. Încercăm să petrecem câmpenește în straie tradiționale, să încercăm să nu uităm tradițiile și portul tradițional, pentru că asta ne reprezintă pe noi. Întrucât ziua comună este asociată cu Sfinții Împărați Constantin și Elena, vreau să transmit tuturor locuitorilor care poartă numele Sfinților Împărați un sincer și călduros la mulți ani, un an cu sănătate, cu putere de muncă și multă voioșie, exact ca astăzi de ziua comunei noastre. Care am venit? Da, că se organizează, da, vin mereu. Sunteți de al satului, nu sunteți? Exact. Vă place ceva anume, mâncarea, băutura aia? Nu, deocamdată nu. Nu, e spectacol, e vreme bună. Sunt și mititei, cine vrea să servească, bere, sucuri. Cum e atmosfera? Frumos atmosfera, îmi place, vin de mai mulți ani, ei sunt din Megidia de fel, dar îmi place atmosfera aici și fiecare an vin și petrec aici. Da, distracție și frumos. Foarte frumos, mi-a plăcut și îmi place cântăreții, se distrează foarte bine și populația de aici e foarte mulțumită pentru comuna Mircea Vodă și primarul să trăiască, să mai facă, dar cerem mai mult să facă pentru comună. Nu beți, nu mâncați, nu vă... De mâncăm, dar pe banii noștri. Nu, dar acum zic, n-aveți o bere în mână. Da, nu. Când vorbim la așa ceva, să ascultăm o muzică, numai când stai la masă se servește berea și o mică, nu? Sunteți localnică? Sunt din satul nou, da. Am înțeles. Special ați venit, nu că vă... Da, special, pentru spectacol mai mult. Nu pentru altceva, pentru spectacol, că e frumos. Vă place Maria Dragomirna? Îmi place foarte mult. Îmi place. Fiecare an veniți la ziua? Da, mai puțin am trecut, că n-am fost în țară, dar mai în fiecare an. Așa este, vor aduce și mai multă, și mai multă culoare. Cum vi se pare atmosfera? De cum se vede? Minunat! Așa, între oameni mă simt cel mai bine, între oameni, la țară, pentru că eu de la țară vin și eu, m-am născut la țară și mă simt așa bine și când văd așa fețe luminoase care îmi transmit atâta energie pozitivă, nu pot să fiu decât extraordinar de fericită. Minunat! La gât cu mărgele, cu mirunca în zori, cu salvă de flori. Toată lumea-și cânta, ue! Mai la vale, în băință, casa pădura de mâini, de-acolo privie doar adrăspusul. Thank you.
Thank you.